Copilul tău scrâșnește excesiv din dinți? Această afecțiune poartă denumirea de bruxism și poate să fie cauzată de stres, anxietate sau de unele probleme de ocluzie dentară. Fără un tratament adecvat, consecințele pot fi grave, atât pentru dinți, cât și pentru oase și pentru articulație. La Dentested for Kids corectăm ocluzia și recomandăm gutiere personalizate pentru confort. Dacă și copilul tău se confruntă cu bruxismul, vă așteptăm la o consultație.